Povestea mea începe de când m-am născut într-o familie de hoți de buzunare și maica mea mi-a dat numele de Marcel Pizdel și mi-i dădeam în fiecare zi cioate bunicii. Am o bunică făcută din bikini. Pizda mătii, treci încoace, bunico. Pizda mătii, zdohnești. La la la, la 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 la. Și de atunci am întâlnit un piguin foarte futut în cur, care dansează. Pam pam pa da ba ba da pa da pa pa da ba da ba da ba da ba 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 da ba. Bă, nemernicule, bă. Te omor. Tățuș. Ridică-mi de iubire. Asta nu... Bă, asta nu a fost asta iubirea vieții mele. Iubirea vieții mele a fost o super, mega divă. Are un cur și se numea Corvina. Încă nu filmați, eu Avea cuțițele mari, un cur perfect și se numea Corvina. Cerem tot ce vrei. Știi că-ți fac pe plan cu o vorbă obicei. Cerem tot ce vrei, că doar tu mă știi. Pentru tine fac din noapte zi. Vă mulțumesc! Ăsta este bunul meu frate. Nu ăsta, dar ăsta e. Ăsta e. Să unde ești? Noroc! Mă, boule, ești un bou. Dar tu ai o privire de firme.